Sămână, cigaran! Bă, Fiorele! Nu ți se pare că ne cam îngreșat? Zici că s-o mâță îstăcinată cu pui! Bă, Costele, chiar că ne-am îngrașat, nu glumă. Păi, uite, stau cu burta asta că mă ridic în pat, trebuie să mă așez de o mână așa, una așa, zici că sar, fac așa. Întrebarea e la sală. Ori la sală unde pune Mihaela la încălzire, să scăpăm de burtă. Bă, tată, mă gândi așa. Nu vrei, mă, să mergem la sală? Băgăm un biceps, triceps, cariceps, de ăștia. Scăpăm de burta asta, că ne-a dăpat, mă, sarmale de ștevie. Sarmale cu viță de iarbă. Care nu treaba cu mine? Au! Bă, haideți, bă, lasă-le că nu mai pot. Ce mai bă, am ajuns să am burturi. Ia uite. Au! Vedeți? Haideți odată că nu mai rezist. Bă, iubeților, treceți la mișcare. Faceți picioare fine, burtă nu mai aveți, că, na, așa trebuie să faci mișcare. Nu vedeți ce frumoasă sunt eu, ca o lalea. Mihaele, te drept te văd, simți ce bine stă. Știi, bagă poate de alea. Ei, vrei să iau un pui de vâlpe? Unde-l bagă? Ei, ce frumos e! Vedeți? Ce nasare! Hai că, dacă e, îl băgă în diseară la cuptor. S-a fitit-o, da, bagă-l acolo, în dulap. Bagă-l în dulap și leagă acolo cu lanțuri ca să nu ieșe, da. Mamă, să vezi ce supă facă din el. Mamă, așa, mamă. Bagă-l acolo să-l fugă, da. Bă, Andrei, eu nu mai pot, bă. Au, nu mai pot. Au! Păi mie îmi spui, mă, Cătăline. Intră cu mine în pintimetele că nu mai pot. Au, mi se rupe burta. Au! Hai că faceți bine acolo, uite. Bravo, Costele, bravo. Uite așa, ai grijă să nu... Au, mamă. Bravo, Costele. Bravo. Bine. Fiorele, hai și tu mai repede. Hai, da. Mamă, Andrei, Cătălin, ce ori faceți? Au. E bine. Bravo, Costele, faci foarte bine. Mihaela, ești nebună. Cum să gătești așa frumusețe? Vezi ce frumuse? Uite, sucări, uite! Uite! Ți-ai pui de vlop! Uite ce frumos e! Uite-l așa, da! Nu-l găt eu! Te mușc eu de tot! Te mușc! Mama, nu mai pot! Dar măcar a scăpat de burtă! Uite ce slim mă simt! Uite! Hai cum am pus să fac și așa! Mamă, dar Costel e vai de capul lui! Ai de capul meu cum arată! Nu pot să mă uit la el! Mamă, Mihailo, vezi că mi-a prins bine! Hai de cap, până la Paști, Crăciun, Revelion, nu mai vreau să văd sarmale, piftiri, salată de ves. Nu mai trebuie, nu mai pot. Au! Mamă, Costele, ce urât arăți! Bă, dar parcă mă trage ceva de picior! Mamă, Mihailo! Mersi! Dar de ce n-am stat așa cu coșat? Uite cum arăt! Nici ăla nu pot să fac. Așa nu pot să fac. Să vezi să te iau pe tine și dau cu tine de tot pereții. Te închid în bec lângă stafidita. Trecu. Mihailo, vină repede că fugi lupul, vulpea ce era. Hai repede că nu-l găsesc. Și mi-e frică că poate mă mușcă la noaptea la somn de cur. Vai de capul meu. Pufile trecu stafidito, că și spuse că scapă. Și spuse că mai bine îl băgăm la oală. Da, nasul trecu, hai după el. Fugiți repede că poate mușcă pe o maie în somn de cur. Mă scăpăm de stafidită. Haideți repede.